Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am să vă prezint una dintre cele mai interesante bucăți de tehnologie, dacă le pot numi așa, și este vorba despre Asus, pe românește Zephyrus sau mă rog Zephyrus. Este un laptop de gaming și este unul dintre cele mai interesante laptopuri pe care eu le-am văzut pe piață. Bineînțeles, asta din perspectiva mea și am să vă spun de ce îl iubesc atât de mult și evident vom vorbi și obiectiv despre ceea ce poate să facă, ceea ce nu poate să facă și bineînțeles preț și așa mai departe. Am aici lângă mine modelul cu i7 8750H și un 2080 Max-Q. Dacă stai așa să te gândești, nu ar fi cine știe ce, pentru că există modele și cu i7 seria 9 și e panou de 300 de Hz, al nostru are 144 de Hz. Însă, nu este un laptop atât de învechit, să-i spunem. În schimb, este un laptop care are un design diferit, un design interesant. Nu sunt neapărat primii care au abordat acest stil, dar cumva consider că lor le-a ieșit ceva mai bine. Și trebuie să vă anunț de acum că nu vorbim despre un produs ieftin. Vorbim despre un produs care sare ușor de 10.000 de lei. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. În ceea ce privește designul acestui laptop, ei bine, aici Asus mi se pare că a făcut o treabă foarte bună. Pentru un laptop de gaming mi se pare foarte subțire, adică este la fel de gros ca un deget. De fapt, este ceva mai subțire decât un deget și asta îmi place foarte mult. Dar, evident, acest design vine și cu un cost, iar costul acela este legat de răcire. Însă, vom vorbi mai târziu despre răcirea acestui laptop, pentru că Asus au găsit o soluție destul de interesantă. Nu este neapărat cea mai utilă, dar este o implementare foarte bună pentru a răci un laptop ce are componente foarte puternice și trebuiesc răcite. În ceea ce privește materialele de construcție, avem în mare parte aluminiu, pe partea capacului avem două texturi, mă rog, practic e aceeași textură, dar sunt orientate diferit. Este o textură de aluminiu periat și arată genial din punctul meu de vedere. Mai avem și un logo de la ROG, este iluminat cu roșu și evident atunci când ai laptopul pornit, acesta clipește. Flexul capacului este aproape minimum, dar este de așteptat, mai ales că acest model are 17 inch și cumva să ai o folie subțire de aluminiu, mai pune un ecran, mai pune o ramă de plastic și cu toate astea nu ai cum să reduci acest flex. Cum deschizi capacul, vei observa că există un oarecare flex și aici pe muchia din sus, însă nu este absolut deloc deranjant. Iar eu am pus laptopul pe acest mousepad ca să-mi fie mai ușor de ridicat de pe masă, pentru că este foarte micuț aici în partea din spate. Are niște piciorușe foarte mici și acest lucru îl face să fie așa foarte stealth, foarte minimalist, foarte interesant. Ce îmi place în schimb este că nu alunecă de pe masă. Deci dacă te împiedici, uite-te și tu puțin, mă duc cu tot cu scaun. Dacă te împiedici de încărcător, nu o să-l iei după tine laptopul, cel mai probabil o să se smulgă din ufă și cu asta basta, ceea ce mi se pare foarte interesant. Cum deschizi capacul, vei observa că avem o muchie foarte subțire de jur împrejurul ecranului, iar aici, la bază, avem două degete de plastic unde se ascund alte componente și așa mai departe, nu intrăm în detaliile acelea. Este făcută din plastic și avem o muchie aici, care se pune fix pe rama laptopului și în momentul în care el este închis nu intră praf pe aici prin ghiozdan sau mai știu eu de pe unde îl cari după tine. Vom vorbi despre ecran și despre specificațiile ecranului ceva mai încolo, pentru că acum vorbim de design. Am menționat mai devreme aceste balamale, care seamănă cumva cu Ergolift. Cumva funcționează cam în același principiu ca și Ergoliftul. Atunci când deschizi capacul, se ridică baza laptopului cu câțiva milimetri pentru a avea un flux de aer ceva mai bun. Și Asus s-a descurcat foarte bine pentru că intră foarte mult aer, iar toată partea de aici este dedicată răcirii. Și tastatura s-a mutat mai jos, touchpad-ul s-a mutat în partea din dreapta și da, o să spuneți, băi, ce design ciudat. Unii zic da, alții zic nu și evident nu m-am putut abține și am cerut părerea mai multor persoane. Am să vă spun părerea mea de ce mi se pare că este o decizie foarte interesantă de a pune tastatura aici și touchpad-ul în partea din dreapta. Și nu am renunțat la cifre, pentru că cifrele sunt ascunse în touchpad și la apăsarea unui singur buton, funcția de touch se blochează și atunci pot să dau tap pe cifre
Practic, dacă ai un mouse, o poți lăsa activată și ai numpad-ul în partea din dreapta. Mi se pare extraordinar de interesant și, mă rog, nu este o minunăție a tehnologiei, dar implementarea mi se pare făcută foarte, foarte bine. Chiar dacă touchpad-ul nu are o dimensiune foarte mare, este un touchpad precis, folosește Windows Precision Drivers, ai gesturi, ai apăsări multiple și cu toate acestea mai poți gestiona câteva setări, evident, din setările Windows-ului, dar și din setările driverului. Mai departe, hai să vorbim despre tastatură, pe care eu o consider una dintre cele mai interesante tastaturi pe care le-am folosit la un laptop. Și evident, fiind un laptop scump, cumva vine și cu calitatea aferentă, să spunem așa. Tastatura este una de tip chiclet, nimic nou, nu avem tastatură mecanică, este iluminată RGB și, bineînțeles, compatibilă Aura Sync. Așadar, dacă ai un alt device cu Aura, îl conectezi pe USB și poți sincroniza iluminarea tastaturii cu iluminarea device-ului. În ceea ce privește senzația tactilă pe care o ai, ei bine, este una cât se poate de coerentă de la stânga la dreapta tastaturii. Nu ai flex pe bază, nu ai flex pe tastatură și chiar dacă ai degetele mai grele și îți place să apeși mai tare, e bine, baza nu va flexa. Ca un plus, această tastatură are control individual pentru fiecare tastă în parte și îți poți personaliza acest aspect dintr-un soft, se numește Armoury Crate, dacă nu mă înșel. Vei găsi aceste informații pe internet și dacă urmărești inclusiv pe site-ul de la Asus sau pe forumurile de la Asus, găsești această informație destul de ușor. Există un aspect al acestei tastaturi pe care unii îl vor îndrăgi, alții îl vor urâ. Iar aici vorbesc de distanța de apăsare. Este de 1,4 mm, este ceva mai mică decât la un laptop obișnuit și cumva îți dă senzația parcă nu ți se duce degetul destul de mult atunci când apeși. Deși oferă o senzație tactilă foarte interesantă, după cum am menționat și mai devreme, parcă ai vrea un pic mai mult să se ducă tasta în jos. Mie îmi place foarte mult această tastatură, nu pot neapărat să spun că este cea mai bună tastatură din lume, nu pot să spun nici că este cea mai rea tastatură din lume, dar este o tastatură foarte interesantă, dintr-un singur aspect. Pur și simplu ai exact aceeași senzație pe toate tastele și nu foarte multe laptopuri, nici măcar nu foarte multe tastaturi nu ating acest lucru. Mai avem un buton special care mi activează și îmi dezactivează aceste taste de pe touchpad, sau mai bine spus îmi activează și dezactivează numpad-ul și în final trebuie să spun o chestie, butonul de print screen este mutat între Alt și Control. Și cumva mereu îl cauți în partea de sus, eu l-am căutat mereu în partea de sus, dar te vei obișnui foarte, foarte ușor. Un alt aspect pe care l-am văzut specific laptopurilor ROG este tasta Spacebar, care în partea din stânga a acesteia este puțin mai lată, ca să-ți faciliteze apăsarea cu degetul. Atunci când te joci, apeși pe Space, vrei să sari și așa mai departe. Ca un plus adus experienței de utilizare, Asus s-a gândit să pună o rotiță ce are și un click, asemenea unui scroll de la mouse și cu această rotiță poți controla volumul sau poți lua sunetul acestui laptop. Ceea ce mi se pare destul de interesant. Din păcate nu poți personaliza rotița să-i dai alte funcții, dar mi se pare interesant că poți modifica volumul la o atingere foarte, foarte fină, pentru că exact ca un buton de mouse funcționează. Fix așa funcționează. Iar rotița este cât se poate de tactilă și îmi place foarte mult. Am mai văzut diverse implementări pe margine sau aici în partea de jos a laptopurilor. Da, asta se întâmpla acum foarte, foarte, foarte multă vreme. Bun, per total, până aici sunt cât se poate de mulțumit de calitatea construcției și bineînțeles de feeling-ul pe care îl are. Dar trebuie să vedem cum se descurcă și în gaming și fix asta vom face acum. Evident, nu am instalat cel mai multe jocuri, dar am instalat câteva ca să pot să-mi fac o părere și bineînțeles să am și o referință atunci când vorbesc despre performanța acestui sistem. Am să vă spun că toate jocurile merg pe high, dar hai să vedem și cum se descurcă. Bun, am pornit și meciul în PUBG. Hai să vorbim puțin despre temperaturi. 63 de grade placa grafică sau mă rog chipsetul grafic, 92 de grade procesorul și este destul de încins, dacă stați să mă întrebați pe mine. În schimb, cumva este făcut de asemenea manieră încât să suporte aceste temperaturi fără absolut nicio problemă. Avem undeva la 190 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare wow. Totuși trebuie să ținem cont că este un laptop care nu are componente de desktop, dar sunt foarte bine optimizate și foarte bine răcite, iar aici trebuie să le dau credit
celor de la Asus pentru ceea ce au atins. Bineînțeles, acest aspect vine și cu o parte mai, hai să nu-i spun rea, ci o diferență față de alte sisteme de gaming, și anume sunetul pe care îl scoate. Practic își ia zborul. Dar cu toate astea este destul de rece. Aici în stânga și în dreapta laptopului sunt cele două ventilatoare, iar partea din mijloc este fierbinte. Este fierbinte și nu poți să ții mâna mai mult de 4-5 secunde. În schimb, tastatura este rece și toată partea de jos a laptopului este cât de cât rece, să-i spunem așa, caldă, dar nu deranjantă. În PUBG se descurcă laptopul foarte bine, temperaturile sunt aici afișate pe ecran. În continuare, nu sunt niște temperaturi rele pentru acest laptop. Și ca o paranteză, pentru a câștiga 3 grade, poate 4 grade în minus, Asus recomandă să opriți iluminarea laptopului și iluminarea tastaturii. Deci, practic, acest logo cu Asus ridică temperatura cu aproximativ 3 grade. E bine, am pornit acum și Apex Legends, unde avem același comportament ca și în PUBG. În schimb, rata de cadre pe secundă variază între 120-130, bineînțeles în funcție de zonă. Nu avem lag, V-Sync-ul este oprit, iar setările sunt toate date pe maximum și se descurcă foarte, foarte bine. Cumva aș fi vrut să am peste 144 de cadre pe secundă, dar acest lucru poate fi atins în momentul în care mai modifici setările. În schimb, eu am vrut să văd cum se descurcă cu totul dat la maximum, pentru că, bineînțeles, și hardware-ul acestui laptop permite, cel puțin pe hârtie, acest scenariu de testare. La 120 de cadre pe secundă, 130, în momentul acesta avem 144. E bine, mie mi se pare că se mișcă excepțional pentru o mașină portabilă de gaming, să spunem așa. Anthem, un joc ieșit recent pe piață și care îi dă ceva de lucru acestui laptop. După cum puteți observa, avem ceva frame drop-uri considerabile. Temperaturile sunt similare ca și la celelalte jocuri, în schimb rata de cadre pe secundă este cumva mult mai mică. Avem și aceste sacadări care nu sunt neapărat ocazionale, sunt destul de dese. Am repornit jocul cu setările date pe medium și puteți observa că rata de cadre pe secundă a crescut față de setările date pe high. În continuare avem aceste sacadări ocazionale. Nu-mi dau seama exact dacă sunt de la server, pentru că jocul acesta l-am testat de mai multe ori până când să mă hotărăsc să-l testez inițial pe setările mari sau high. Ori s-au corupt între timp niște fișiere în joc, în launcher, deși launcherul nu are absolut nicio treabă. Cu toate acestea, cu setările date pe medium se mișcă ceva mai bine jocul, nu se mișcă extraordinar după cum puteți observa, iar aceste sacadări sunt chiar enervante și nu-ți dau o experiență de gameplay foarte plăcută. Dar, revenind la ceea ce spuneam mai devreme, că diferența dintre setările date pe high și setările date pe medium nu sunt atât de mari și te poți bucura de o experiență vizuală chiar și cu aceste setări mai mici, să spunem așa. În final am deschis și jocul meu preferat din totdeauna, mă rog, de fapt da, cred că a fost jocul meu preferat, ăsta și Serious Sam, două jocuri mi-au plăcut mereu. Din nou, setările sunt date pe very high și se mișcă impecabil. Avem și setarea de 144 de Hz activată din opțiunile setărilor din meniu și se mișcă foarte bine, foarte fluid. Ai acel element eye candy când te joci GTA 5 la maximum și ai peste 100 de cadre pe secundă. În funcție de zonă, din nou, și în acest joc, fiind open world, îți ia destul de multe cadre pe secundă în momentul în care sunt foarte multe elemente ce au nevoie a fi randate. Dar nu mi se pare un impediment foarte mare, nici măcar nu observi acest lucru, cel puțin dacă nu ai avea... Dacă nu ai avea acest HUD
în partea din stânga, să vezi cum fluctuează cadrele. Sincer, n-ai observat, chiar n-ai observat absolut deloc. Ok, cam asta ar fi de spus și despre gaming. Avem și testele sintetice pe care de obicei le spuneam înainte de gaming, dar acum eram foarte entuziasmat. TimeSpy, 7312 puncte scorul general cu 7443 scorul pentru placa grafică. În Firestrike, 11578 cu 11704. Și în final avem și Cinebench cu 2743 de puncte pe multicore și 397 de puncte pentru single core. La finalul zilei, având atât de multă putere într-un pachet atât de mic, stai să te gândești, măi, dai, cum ține bateria la chestia asta? Ei bine, pentru un laptop de gaming ai putea spune că ține bine. Poți stoarce până la 5 ore cu indulgență, iar asta doar în scenariul în care vei folosi placa integrată, dezactivezi G-Sync-ul, dezactivezi luminile RGB și vei folosi panoul la 60 de Hz, nu la 144 de Hz și bineînțeles cu o luminozitate scăzută. Iar asta într-un scenariu moderat de utilizare, cum ar fi ceva sarcini Office, poate browsing și cam atât. Cu toate acestea, este o baterie de 76Wh. Mai avem de vorbit despre display și porturi și așa cum am promis, am zis că vorbim puțin mai încolo despre display-ul acestui laptop pentru că este unul special. Ce îmi place foarte mult este că Asus au luat în considerare acea categorie de oameni care își cumpără laptopuri de gaming, dar nu neapărat pentru gaming. Până și eu fac parte din categoria aceea pentru că am un Asus de gaming pe care nu mă joc. Bine, mă joc așa din când în când, dar folosesc mai mult Lightroom și folosesc mai mult Photoshop și folosesc mai mult Premiere. Dar, trecând peste aceste lucruri deoparte, acesta are unul dintre cele mai interesante display-uri. Este IPS, are o rezoluție Full HD, 17 inch în diagonală, validat Pantone sau Panettone și are 100% spectrul sRGB. Asta înseamnă că pentru cei care creează conținut multimedia, se pretează foarte bine ca o soluție mobilă de lucru. Și acest aspect mă bucură foarte mult, pentru că nu am doar un laptop orientat către gaming. Pe lângă acest lucru, placa grafică 2080 Max-Q mă lasă să mă bucur și de această performanță grafică în programele de tip CATIA, Autodesk Inventor, CAD, ANSYS și așa mai departe, care rulează bine mersi pe acest desktop sau vor rula bine mersi pe acest desktop. În schimb, trebuie să iei în considerare faptul că nu este o stație grafică. Deci, dacă soluția ta are nevoie, să zic, de Nvidia Quadro, evident nu o să lucreze foarte bine pe o placă grafică consumer level. Acum, la capitolul porturi, ei bine, Asus nu știu ce a făcut. Mi-a dat așa două USB-uri tip A, două USB-uri tip C, dintre care unul dintre ele este cu DisplayPort și bineînțeles un HDMI. Cam atât avem pe partea de display. Mi-aș fi dorit să avem și DisplayPort sau mini DisplayPort. Asus Zephyrus nu este un laptop pentru toată lumea, bineînțeles datorită prețului la care se află pe piață. În schimb, dacă ești una dintre persoanele care chiar au ce să facă cu acest laptop și își pot scoate investiția, ei bine, mie mi se pare una dintre cele mai bune alegeri pe care poți să le iei atunci când ai nevoie de o stație mobilă de lucru sau o mașină mobilă, să-i spunem așa, un sistem mobil. De la design, la materiale de construcții, la experiența de utilizare și bineînțeles la performanța pe care o oferă acest laptop, ei bine, eu sunt mulțumit. Știu că pe piață există produse mai puternice sau există produse mai bune decât acest laptop, dar bineînțeles și ele sunt și mai scumpe la rândul lor. Mă bucur foarte mult că am avut această experiență, mă bucur foarte mult că am pus mâna pe el. În continuare mențin părerea și este unul dintre laptopurile mele preferate, punct. Și atât. Este în top 3 laptopuri pe care eu le iubesc și le pot recomanda absolut tuturor care au nevoie de un sistem performant, arătos și care nu urlă neapărat a gaming. Și dacă nu-ți place acest logo, pui tu un sticker pe el, nu știu, îi faci tu ceva. Dar până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest laptop în secțiunea de comentarii de mai jos. Ne vedem data viitoare. Salut!